lăsat la hotelul Gem Lodge, într-un cartier cu ziduri cu sârmă ghimpată și cioburi pe coamă. Am început pregătirile cu contactarea celor de la OBT pentru container. Negociere scurtă, 3800 de euro pentru un container de 20 de picioare. Pasul următor, spălăm motocicletele. Cu ele cât de cât curate și parcate în curte, începem pasul următor. Dăm și hainele la spălat pentru că vor sta ceva vreme închise în sidecase-uri. Și pe urmă împărțim bagajele, ce rămâne pe moto și ce luăm cu noi pe avion. Eu mi-am lăsat costumul, cizmele și casca pe motocicletă. După care le ducem la OBT și le lăsăm într-un garaj deschis. Niciodată n-am avut un sentiment mai acut de nesiguranță. Și o luăm la pas prin Freetown spre cazare, să simțim și noi pulsul orașului. Ciupi dă de magazinul pe care l-a căutat toată viața. Trecem prin niște ghetouri cu groapă de gunoi în mijloc. Doi albi în marea aia de negri. Eram ca o pată pe ochi, nu te poți uita în altă parte. În dimineața plecării, gazda ne cheamă un taxi să ne ducă la bac. Ca să ajungi la aeroport, trebuie să treci cu bacul. Pe malul celălalt am aranjat cu un tip cu un Hilux să ne ducă și pe noi la aeroport. În benă. Cred că mergea cu 80. N-avea nicio treabă că suntem și noi acolo. Și ajungem în sala de așteptare a aeroportului internațional Freetown. Noi, alți participanți la raliu, localnici și șopârlele. Avionul a întârziat 5 ore. La ora la care ar fi trebuit să decolăm din Dakar, noi abia ne îmbarcam în Freetown. Dimineața la 4, în aeroportul din Dakar, ne plimbam după un băiat care vorbea la telefon. La 6, Air Senegal ne-a cazat la Radisson, cu mențiunea "Vă contactăm noi". N-am putut să dorm, așa că am profitat de piscină. Seara la 5, împreună cu alți 10 raliatori, ne prezentăm la aeroportul din Dakar, ca să convingem Air Senegal să ne dea bilete la zborul de Paris din seara aia. Am fi zburat oriunde în Europa, doar să ieșim din Africa. Ne ieșise pe nas durerea lor în fund. Seara la 8, după 34 de ore de la plecare, ne îmbarcăm în avionul de Paris. Ciupi era rupt. Dimineața, în Paris, Ciupi negocia biletele de București. Cu succes! Eu plec la Cluj, așa că aici ne despărțim. Invers. Eu am găsit zbor la Cluj prin Liverpool, dar mai târziu, așa că iau și eu un mic dejun. Și pe urmă mă înfig la coadă. Bineînțeles că zborul din Liverpool a avut întârziere, pentru că li s-a dezghețat unor români carnea în bagaje. Ajung la Cluj după 62 de ore de călătorie. Încă 2 și sunt acasă. Și începe o conversație lungă cu OBT. Iar după 3 săptămâni apare și e-mailul așteptat. Motoarele sunt în container. Și începe calvarul urmăririi. Unde-i containerul? Dar vasul pe care ar trebui să fie el. Și toate astea se schimbau de la săptămână la săptămână. La fel și data de sosire în Constanța, care s-a mutat din 27 ianuarie în 21 februarie, când ne deplasăm spre Constanța să ne luăm motocicletele din container. Trăim cu speranța că atunci când să deschidem ușile containerului, să vedem că nu am plătit degeaba suma colosală pentru acest transport. Bine, încă nu știm dacă am terminat povestea asta cu plata. Da. Rămâne să vedem. Rămâne de fapt. Vom zice sau vom trage linie în momentul în care motocicletele sunt pe platformă. În spatele microbuzului. Vedem dacă le-am mai cumpărat odată sau nu. Da. Acum, cel puțin setul de roți, sigur am mai cumpărat. Da. Am zis că l-am cumpărat, nu am zis că l-am și îl avem pus. E achiziționat. Doar l-am cumpărat, am dat bani. suntem în vamă la comisionarul vamal, unde, cu tot ajutorul dat de ei, am stat 3 ore să așteptăm să ne aducă containerul la vamă. Și tocmai am fost informați că mai avem de plătit încă 300 de euro, adică 150 de euro de căciulă, și așteptăm, acum mergem să luăm motocicleta. Suntem pe ultima 100 de metri, da? Este cu chiar 100 de metri, dar da, să zicem. Suntem acolo.
Prima motoretă. În sfârșit, mi-au venit și motocicletele. Cred că acum trebuie să zicem că am cam terminat tura de Africa. Mai avem de ajuns acasă cu ele, întregi. Și asta e. Suntem bine. Suntem bine. Sună! Scoase din container, urcate pe remorcă, plecăm la București, unde o să rămână al lui Ciupi, iar eu o să leg remorca la mașina mea și plec la Sibiu, unde e finalul. Sunt în mașină, motocicleta încălțată în spate. Fericit că mă duc acasă. De aici din curte a plecat Africana acum 4 luni și 4 zile. Se întoarce după o aventură de 8.000 de kilometri în Africa. Și gata, am ajuns acasă.